Bună ziua, bun venit la un nou videoclip! Cu toții am auzit povești despre momente cruciale în istoria noastră, dar astăzi vom călători împreună în timp pentru a explora unul dintre cele mai tumultoase și semnificative capitole din istoria României, Revoluția din decembrie 1989. Acest videoclip va dezvălui evenimentele care au condus la căderea regimului comunist și instaurarea unei noi ere în istoria țării noastre, a distrugerii țării, a privatizărilor și a retrocedărilor frauduloase, a fierului vechi, a desființării statului de drept. Vom începe cu 15 decembrie 1989, ca o prefață lămuritoare despre cum a început declinul și sfârșitul cuplului prezidențial al ultimei perioade socialiste a României, care, în contextul geopolitic al acelor vremuri și a zonei de Europa în care ne găseam, oricum s-ar fi petrecut imensa mașinărie de înlăturare a regimurilor comuniste de pe bătrânul continent, alimentată de către Statele Unite și Rusia, la summitul de la Malta de liderii lor de la acea vreme. În zorii acelei zile, nimic important nu avea să prevestească românilor evenimentele ce aveau să le schimbe radical viața. Poporul își vedea liniștit de treabă. Oamenii se gândeau și își făceau deja planuri pentru sărbătorile de iarnă, activându-și mental acel segment de gândire special, pe care îl tot experimenta mai ales în ultima perioadă a comunismului, ținut tot anul la păstrare, dar căruia îi venise rândul să fie activat în această perioadă, acela care l-a ajutat să învingă sau să fenteze dificultățile acelor vremuri, în a-și procura tot ce se putea mai bun pentru a pune familiei de sărbători pe masă. Dar în după masa lui 15 decembrie, 2-3 oameni, apoi 10, apoi câteva zeci, s-au adunat în fața bisericii reformate din Timișoara, unde locuia pastorul Laszlo Tiocheș, care era arestat la domiciliu. Acesta era acuzat de spionaj și trădare, după ce acordase un interviu unei televiziuni din Budapesta, în care criticase regimul Ceaușescu. Se vehiculează o ipoteză interesantă, conform căreia, de fapt, Tiocheș a fost o unealtă a unor forțe, care, dacă nu au reușit să o pornească la Iași pe 14 decembrie, au reușit să pornească o mișcare populară aici, la Timișoara, unde lumea este, în general, solidară cu tot ce se petrece, un preambul a ceea ce urma să se întâmple mai întâi în acest oraș, apoi în întreaga țară. Informat despre eveniment, Ceaușescu a dispus supravegherea grupului de timișoreni adunați în oraș, necunoscându-se date care să ateste dacă acesta a dispus sau nu și alte măsuri în această cauză. Numărul protestatarilor din Timișoara a crescut. Câteva sute de oameni s-au adunat în piața Sfânta Maria, din apropierea locuinței pastorului Teocheș, informându-se între ei despre mersul evenimentelor de cu o zi în urmă din oraș. În jurul prânzului s-a consemnat că s-a folosit pentru prima dată lozincile, Libertate și Jos Ceaușescu. Coloană de sute de manifestanți mărșăluiesc în principalele cartiere ale orașului și în fața sediului Comitetului Județean al partidului, unde prezintă revendicări politice și economice și invocă libertăți fundamentale ale omului. Conducerea politică refuză dialogul și ordonă măsuri brutale de împrăștiere a manifestanților cu bastoane, jeturi de apă și câini. Grupa de comandă execută împrăștierea violentă a demonstranților, ordinele venite de la București fiind foarte stricte în acest sens. Protestatarii sunt atacați de plutoanele de intervenție ale miliției și de subunități ale trupelor de securitate și pompieri. Sunt rănite prin împușcare peste 250 de persoane și reținute mai mult de 800. Cei reținuți sunt încarcerați fără forme legale în arestul miliției și în penitenciarul din Timișoara. În cursul nopții, Nicolae Ceaușescu discută cu ministrul apărării de atunci, Vasile Milea, și cu ministrul de interne, Tudor Postelnicu, măsurile de luat împotriva manifestanților de la Timișoara.
Se hotărăsc trimiterea de trupe motorizate și de grăniceri înarmate cu muniție de luptă, executarea de demonstrații de forță pe străzi, somarea și executarea de foc la picioare împotriva agitatorilor și instigatorilor. În 17 decembrie sunt consemnate și primele decese ale Revoluției, 59 de morți. La București, în ședința Comitetului Politic Executiv al Comitetului Central al Partidului Comunist Român, sunt confirmate pe canalele de comunicație ale statului măsurile de represiune de la Timișoara. Astfel, pentru a exista garanția că vor fi aplicate, sunt trimiși expres cu un avion special cu destinația Timișoara, generalii de miliție Constantin Nuță și Velicu Mihalea, generalul de securitate Emil Macri și generalii de armată Ioan Coman, Ștefan Gușe, Victor Stănculescu și Mihai Chițac. Pe perioada vizitei pe care avea să o înceapă în ziua următoare, în Iran, Ceaușescu lasă oficial problema de la Timișoara în grija Elenei Ceaușescu și a lui Manea Mănescu. Nicolae Ceaușescu ia una dintre cele mai controversate decizii din perioada în care au început manifestațiile de la Timișoara. Acesta hotărăște să plece totuși în Iran în dimineața acelei zile, cu toate că la Timișoara oamenii erau în stradă și cu toate că la un moment dat se discutase și despre varianta amânării respectivei deplasări. La ora 8:30 dimineața îi convoacă la reședința sa din primăverii pe oameni cheie ai instituțiilor de forță ale statului. La discuție au participat și Elena Ceaușescu, Emil Bobu, secretar al Comitetului Politic Executiv al Comitetului Central și Manea Mănescu. Ceaușescu lasă dispoziții precise în ceea ce privește păstrarea ordinii în țară până în seara de 20 decembrie, când urma ca el să se întoarcă din vizita de stat. În aceste împrejurări, peste o oră, la 9:30, aeronava prezidențială decolează spre Iran cu direcția Teheran. După măcelul din ziua precedentă, Timișoara încearcă să-și revină. Este luni, oamenii au de mers la lucru. Orașul e devastat. La tot pasul se găsesc cordoane de militari, milițieni, gărzi patriotice și securiști în civil, înarmați cu muniție de război. Tensiunea în rândul timișorenilor este uriașă. Mulți își caută rudele sau prietenii dispăruți. Răniții nu pot fi vizitați, peste 800 de persoane aflându-se în arest. La sediul Comitetului Central din Timișoara începe o ședință la care participă șefii și secretarii întreprinderilor și instituțiilor din oraș. Se decretează starea de necesitate, se interzic deplasările în grup, spectacolele sunt sistate, oamenii trebuiau împiedicați cu orice preț să iasă în stradă, în fabrici se făceau liste cu cei care lipseau. Șeful securității Timiș transmite ordinele pentru interogarea răniților din spitalul județean. Voiau să afle cine este liderul revoluționarilor. Pe la ora 10, mai mulți tineri se opresc pe platoul din fața catedralei. În scurt timp, treptele erau pline de timișoreni, care țineau lumânări aprinse și strigau lozinci anticeaușiste. Elena Ceaușescu a fost informată imediat. Se reiau confruntările. Conform stenogramelor de la procesul Timișoara, Elena Ceaușescu a făcut o criză de nervi și ar fi spus: trageți cu tunul în catedrala aia și terminați odată cu ea. Luptele au fost mai puțin sângeroase decât pe 17. În seara zilei de 18 decembrie la Timișoara s-au înregistrat 8 morți și 23 de răniți. Era a 4-a zi în care timișorenii ieșeau în stradă, mai timid însă decât în zilele anterioare. În fabrici, muncitorii începeau să pună întrebări despre colegii lor care lipseau de la muncă, aceștia fiind arestați sau uciși. Datorită faptului că s-a tras în zilele anterioare, au început problemele la Elba. În stradă nu mai era organizat aproape nimic. Dacă Elba nu începea greva, totul s-ar fi estompat. Erau mulți muncitori de la Elba, exemple la locul de muncă, care, arestați fiind, colegii au început să pună întrebări.
Unde sunt? Ce s-a întâmplat cu ei? Și au încetat lucrul. La București. Nu se întâmplă nimic. Nicolae Ceaușescu plecase în Iran în vizită pentru a da un semnal că este normalitate în țară. Era ultima sa vizită în străinătate. Această vizită avea loc la invitația președintelui iranian Ali Akbar Hashemi Rafsanjani și fusese pregătită încă din septembrie. Având în vedere enigmele evenimentelor în curs, presa atribuie încă acelei vizite cauze și efecte fantastice. Printre altele, se aberează că Ceaușescu a mers la iranieni pentru a își aduce personalul luptători fanatici de acolo, vestiții teroriști inventați pentru a-i apăra regimul de iureșul evenimentelor din țară. De fapt, vizita era de mult programată și nu putea fi nici de cum contramandată la nivel de șef de state, neexistând această opțiune la acea vreme. Pe ordinea de zi a discuțiilor dintre Ceaușescu și partea iraniană nu era nimic spectaculos ori extraordinar. Nicolae Ceaușescu se întorcea din ultima sa vizită ca șef al statului român și ținea un discurs televizat despre evenimentele din zilele precedente de la Timișoara. Fostul președinte a spus atunci că, sub pretextul împiedicării mutării lui Teocheș, cităm, câteva grupuri de elemente huliganice au organizat o serie de manifestări și incidente, trecând la atacarea unor instituții de stat, distrugând și jefuind o serie de clădiri, de magazine, de clădiri publice, iar în ziua de 17 decembrie și-au intensificat activitatea împotriva instituțiilor de stat și de partid, inclusiv a unor unități militare. Ceaușescu mai afirmă că scopul primelor grupuri de manifestanți a fost, cităm, de a provoca dezordine și distrugerea instituțiilor și bunurilor generale ale orașului și de a da semnalul unor asemenea acțiuni și în alte centre. Apoi, acesta continuă, cităm, în seara zilei de 17 decembrie fiind atacate, unitățile militare au răspuns prin focuri de avertisment împotriva celor care au continuat să acționeze împotriva unităților militare și instituțiilor de stat și politice. Liderul comunist mai declară că scopul întregii acțiuni de la Timișoara a fost, cităm, acela de a provoca dezordine în vederea destabilizării situației politice, economice, de a crea condițiile dezmembrării teritoriale a României, distrugerii independenței și suveranității patriei noastre socialiste. Ceaușescu a declarat apoi că toate argumentele indică faptul că a existat o campanie împotriva României, care face parte, cităm, dintr-un plan mai general împotriva independenței și suveranității popoarelor, a acelor popoare care nu vor dominația străină și sunt gata să-și apere cu orice preț, inclusiv cu arma în mână, independența și dreptul la o viață liberă. În dimineața de 21 decembrie, Nicolae Ceaușescu ia decizia de a se organiza un meeting în Piața Palatului, Piața Revoluției de azi, pentru a obține sprijin popular, pentru a justifica deciziile din zilele anterioare și pentru a denunța, la fel ca în cazul Cehoslovacia din 1968, o invazie asupra României. Mai mult, Ceaușescu urma să anunțe și mărirea salariului minim, creșterea alocației pentru copii, a pensiilor și ajutorului social. Meetingul începe cu discursul reprezentanților muncitorilor, în fața câtorva mii de oameni mobilizați la primele ore ale dimineții, pentru a constitui audiența, apoi primarul Bucureștiului îi dă cuvântul lui Nicolae Ceaușescu. În intervalul de la startul meetingului și până la cel în care a vorbit Ceaușescu, adică aproximativ între 12 și 12:30, nu s-a înregistrat niciun incident. Apoi, după doar 1 minut și 15 secunde de discurs al acestuia, apare celebrul vuiet de panică al mulțimii. Reacțiile celor din jurul lui Ceaușescu au fost surprinse de camerele televiziunii române, care transmiteau în direct adunarea, fiind înregistrate pentru posteritate. Din spate vine un bărbat care îi șoptește lui Ceaușescu,
vin în sediu, referindu-se la manifestanți, iar altcineva zice, a dat unul cu ceva sau trage cineva. Urmează câteva minute de panică în care cuplul prezidențial face apel către mulțime să se liniștească. Stați liniștiți la locurile voastre, suna celebrul îndemn al Elenei Ceaușescu. La aproximativ 8 minute de la începutul discursului, întrerupt pentru câteva minute, Ceaușescu face referire și la evenimentele de la Timișoara. În ceea ce privește evenimentele de la Timișoara, apare tot mai clar că este o acțiune conjugată de cercuri care vor să distrugă integritatea și suveranitatea României, să oprească construcția socialismului, să pună sub stăpânire străină poporul nostru. De aceea trebuie să apărăm cu toate forțele integritatea și independența României, spunea acesta. Apoi, face referire clară la Uniunea Sovietică, aducând în discuție manifestarea din 1968 ocazionată de invazia Cehoslovaciei de către sovietici și aliații lor, invazie la care România nu a fost parte. Ceaușescu încheie discursul cu îndemnul să se constituie grupe de apărare a bunurilor întregului popor, a orașelor, a socialismului, a independenței și suveranității țării. Meetingul se încheie la ora 12:51. Teoria lansată după 1989 și proliferată în mass media, dar și în manualele de istorie, este că poporul nemulțumit merge în piața Universității în acea dimineață de 21 decembrie, unde încearcă să blocheze bulevardul, când de fapt nimeni din cei mobilizați acolo pentru a-l ovaționa pe bune pe Ceaușescu nu se gândise nicio clipă la așa ceva. Ulterior, un grup protestatar se formează în jurul orei 13, lângă Piața Romană, aproape de fostul restaurant Grădinița, și în Piața Universității se formează un grup de protestatari din maxim câteva sute de persoane, în intervalul 13-16. Ministerul Apărării Naționale a afirmat că sunt aproximativ 300. Cele două grupuri vor fuziona rapid. Celebrele imagini filmate de la Intercontinental, în care vedem o mulțime înconjurată de forțele de ordine, arată ora 15:57. Conform lui Dan Iosif, baricada de la Intercontinental a fost realizată după ora 17, cităm, scaune și mese de la restaurantul Pescarul, și de pe terasa de la Dunărea, coșuri de gunoi, un cărucior de aprozar cu 4 roți, 4-5 containere de tablă de la Unirea, pe care le adusese un băiat trase cu camionul și băgate în baricadă. Abia acele persoane de la baricadă erau în stradă împotriva dictaturii. Se strigă diferite sloganuri. După formarea baricadei, urmează o perioadă în care forțele de ordine, inclusiv unități ale Ministerului Apărării Naționale și manifestanții, se află față în față. În jurul orei 21 se execută foc diversionist din blocurile alăturate, ucigând 5 sau 6 persoane din mulțime, foc tras cu arme speciale și care nu avea niciun sens decât să provoace întărâtarea mulțimii. Toate forțele angajate, precum și revoluționari, recunoscuți și responsabili, afirmă că acest foc a fost tras de forțe străine. Începând cu ora 00:12, se declanșează atacul forțelor militare de represiune care execută foc cu arme automate în plan orizontal, omorând și rănind 148 de persoane. În atac au fost implicați inclusiv elevii de la Academia Militară, fapt reprobabil în toată istoria armatei române. Represiunea de la București din 21 decembrie 89 a fost coordonată de un comandament unic aflat sub conducerea generalului Vasile Milea, ministrul Apărării Naționale de la acea vreme. Informat că protestele din centru au fost lichidate, Nicolae Ceaușescu mergea la culcare pentru ultima dată ca președinte al României după ora 24. La mai puțin de 8 ore de când Nicolae Ceaușescu era anunțat,
că mișcarea de stradă a fost reprimată și zona centrală a capitalei a fost degajată de manifestanți, zeci de mii de muncitori de pe marile platforme industriale se îndreaptă în dimineața zilei de 22 decembrie 1989 spre sediul Comitetului Central al Partidului Comunist Român și spre Piața Universității, locul în care, cu o zi înainte, se trăgea în manifestanți. Oamenii plecați de la ora 7 dimineața vin în coloane, din Militari, Pipera, de la uzinele 23 August și Republica, spre centrul orașului purtând steaguri fără stema Republicii Socialiste România. Barajele instalate pentru a împiedica accesul în Piața Universității și în Piața Palatului se dovedesc inutile. 2 ore mai târziu, Piața Universității era plină de demonstranți care cereau armatei și miliției să treacă de partea lor. Cu puțin înainte de ora 10, Nicolae Ceaușescu, în sediul Comitetului Central al Partidului Comunist Român, prezidează ultima ședință în care anunță că, din cauza situației extrem de grave, a preluat conducerea armatei și a instituit starea de necesitate în întreaga țară, care interzicea, printre altele, întrunirea în grupuri mai mari de 5 persoane. La acea oră, în centrul Bucureștiului se aflau deja zeci de mii de oameni. Manifestanții care au ocupat piața din fața Comitetului Central au forțat ușile masive ale clădirii și au escaladat balconul. Nicolae și Elena Ceaușescu se refugiază pe acoperișul clădirii, unde sunt așteptați de un elicopter la bordul căruia decolează într-o direcție necunoscută. După fuga cuplului, manifestanții ocupă atât Comitetul Central, cât și sediul televiziunii publice, în jurul orei 12:30, acesta fiind considerat momentul victoriei Revoluției. Din seara zilei de 22 decembrie, starea de euforie generală este înlocuită de haos, odată cu atacarea cu focuri de armă a unor instituții publice de către indivizi necunoscuți, numiți generic teroriști. Un uriaș aparat de diversiune și manipulare, echivalentul celebrului stat paralel de astăzi, se pune în mișcare chiar din interior, prin vocile și chipurile grave și sobreexpuse la televiziune a diversi indivizi, ancorați la conducerea, sau membrii în structurile aparatului de stat ce anunțau neîncetat ordine, măsuri și acțiuni năucitoare pentru cetățeni menite fără niciun dubiu să asmută, să zăpăcească și să înspăimânte poporul, și așa extrem de debusolată în acea perioadă. Și cu acest moment cheie din istoria României am încheiat acest videoclip. Revoluția sau lovitura de stat din decembrie 1989 a fost un moment crucial în evoluția țării noastre. Mulțumim că ne-ați urmărit, nu uitați să dați like și să vă abonați pentru a fi la curent cu mai multe videoclipuri interesante despre istorie și evenimente importante din lumea noastră. Vă urăm o zi minunată, cu drag, Istorii Enigmatice.